Bun găsit! 20 de producători, membrii ai Asociației Pomicultorilor Fălticeni, ai Cooperativei Agricole Livezile, dar și Stațiunea de Cercetare și Dezvoltare pentru Pomicultură Fălticeni, au expus și au scos la vânzare peste 32 de soiuri de mere cu prilejul Târgului Mărului de la Fălticeni. Președintele Consiliului Județean Suceava, Gheorghe Flutur, a stat de vorbă cu pomicultorii, iar la final a cumpărat un sac de mere pentru consum propriu și pentru tarte cu mere. Șeful administrației județene i-a sfătuit pe cultivatori să acceseze fonduri europene pentru întinerirea livezilor, dacă se impune, și a promis că va face tot ce este în putere pentru promovarea produselor din zona respectivă. Președintele Flutur a avut și un mesaj pentru tinerii din Bucovina. Acest târg a fost înființat la inițiativa ministrului Flutur al Agriculturii, deci prima dată așa a început în Fălticeni târgul. Mă bucur să vin în fiecare an. Și astăzi am luat un sac de mere foarte bune din soiul Gala, deci un soi foarte aromat de mere de aici, de la Fălticeni. N-am știut, am luat de la un membru PSD mere, i-am rentabilizat PSD-ul cu ocazia asta. Eu ce-am observat, că merele n-au nici culoare, nici aromă, au gusturi la fel. Deci, ce pot eu să spun despre cultivatorii de măr? Sunt bucuros să văd oameni care s-au dezvoltat în ultimul timp. Au avut curaj să-și facă plantații proprii. Îndemn pe cei care mai au livezile îmbătrânite, pentru că sunt proiecte europene pentru reconversie, pentru transformarea celor bătrâne în livezi tinere cu banii europeni. Va trebui să fac tot ce stă în putință să promovez produsele noastre în continuare. Am văzut Asociația Produs în Bucovina și aici prezentă. Din nou mă bucur să văd această asociație înființată la inițiativa mea și oamenii așteaptă să ieșim cu ei în lume în continuare, că vorbim de București, de Cluj, de Timișoara, unde să ieșim la târguri să-și vândă produsele. În rest, chiar dacă vremea nu e așa prietenoasă cu noi, totuși am văzut că oamenii sunt aici, sunt și cumpărători și nu sunt de invidiat acești oameni. Stau pe marginea drumului, poate că va trebui să ne gândim la condiții mai bune, mai omenești pentru vânzarea lor și îmi exprim speranța ca și copiii noștri, tineretul nostru, să consume mai multe fructe pentru sănătatea lor. Eu am luat astăzi un sac de mere și vreau pentru consum propriu, sper să facem și o prăjitură foarte bună cu mere din mere de la Fălticeni. Președintele Flutur a fost însoțit de o delegație numeroasă a Partidului Național Liberal, între care s-au numărat candidații de pe listele pentru parlamentare. Deputatul Ioan Balan, Angela Fădor, Bogdan Gheorghiu, Dumitru Mihalescu și Radu Surugiu pentru Camera Deputaților și Dan Cadariu, cel care deschide lista PNL pentru Senat. Cea de-a 13-a ediție a Târgului Mărului de la Fălticeni a avut loc la sfârșitul săptămânii trecute în Piața Nada Florilor din centrul municipiului. Temperaturile extrem de scăzute pentru această perioadă a anului nu i-au ținut pe fălticineni în casă, standurile pomicultorilor fiind vizitate în cele două zile ale târgului de câteva mii de persoane venite să-și facă aprovizionarea cu mere pentru această iarnă, cele mai căutate soiuri fiind Ionatan, Golden Delicios, Florina, Ida Red, Generos, Wagner și Iona Gold, care s-au vândut cu prețuri cuprinse între 1,5 și 2,5 lei kilogramul, iar Renet și Pătul cu 4 lei kilogramul, prețurile fiind negociabile la toate soiurile. Prin această manifestare, autoritățile urmăresc să ajute pomicultorii să promoveze mărul, unul dintre cele mai importante branduri din această zonă a județului Suceava, iar locuitorii urbei de pe Șomuz sau cei care ajung în această localitate la mijlocul lunii octombrie să poată să se aprovizioneze cu fructe de la producători și la prețuri mici. În cadrul Târgului Mărului din Fălticeni, cei prezenți în Piața Nada Florilor au avut parte și de numeroase spectacole de muzică populară și folk susținute de interpreți din județ, dar și de nume cunoscute la nivel național.